Adesea, când auzim cuvântul matematică, ne gândim la ecuații complicate, la teste și poate la un pic de anxietate. Dar ce ar fi dacă v-aș spune că matematica este mult mai mult decât atât? Este o poveste epică, o simfonie tăcută compusă din logică și eleganță. Este cheia cu care am descuiat secretele naturii și unealta cu care am construit civilizația. Imaginați-vă pentru o clipă că fiecare piatră de hotar a progresului uman, fiecare salt uriaș înainte, a fost, într-un fel sau altul, susținut de scheletul invizibil al matematicii. De la primele adăposturi construite de strămoșii noștri, care necesitau o înțelegere intuitivă a geometriei, până la zgârie norii care ating cerul astăzi, matematica a fost arhitectul tăcut. Fiecare descoperire care a lărgit orizonturile cunoașterii noastre, de la mișcarea planetelor la structura ADN-ului, a fost posibilă datorită capacității matematicii de a descrie și prezice. Fiecare inovație care ne-a transformat viața, de la roată la internet, își are rădăcinile în principiile matematice. Este o forță omniprezentă, un fir de aur țesut în tapiseria istoriei umane, esențială pentru a construi, a descoperi și a inova, pas cu pas, ecuație cu ecuație. În minutele următoare vom explora împreună 7 momente wow, 7 revelații uimitoare în care matematica nu doar că a jucat un rol, ci a fost protagonistul absolut, schimbând cursul istoriei și deschizând porți către noi lumi ale posibilităților. Vom vedea cum această limbă a universului, odată descifrată, ne-a oferit puterea de a înțelege, de a crea. Haideți să pornim! Prima noastră oprire ne duce înapoi în timp, pe malurile fertile ale Nilului, în inima Egiptului antic. Aici, sub soarele arzător, s-au ridicat construcții care sfidează și astăzi imaginația, piramidele. Dar cum au reușit egiptenii, cu mii de ani în urmă, să alinieze aceste structuri colosale cu o precizie uimitoare, să calculeze unghiurile perfecte și să asigure stabilitatea lor pentru milenii? Răspunsul, desigur, se află în matematică. Ei au fost printre primii care au înțeles puterea numerelor în aplicații practice, dezvoltând sisteme de măsurare pentru lungimi, arii și volume, esențiale pentru proiectarea și construcția acestor monumente eterne. Foloseau frânghii cu noduri pentru a crea triunghiuri dreptunghice, aplicând intuitiv principii geometrice care stau și azi la baza arhitecturii și ingineriei. Această înțelegere fundamentală a geometriei și a aritmeticii a permis nu doar construirea unor edificii stabile, ci și organizarea societății, irigarea terenurilor agricole și administrarea resurselor. Principiile pe care le-au pus la punct, deși poate rudimentare în comparație cu standardele actuale, au reprezentat un salt cognitiv uriaș. Ele sunt dovada vie că matematica este, înainte de toate, o unealtă pentru a da formă și ordine lumii din jurul nostru, o fundație pe care s-a clădit literalmente civilizația. Ne continuăm călătoria în Grecia antică, un creuzet al gândirii filozofice și științifice, unde matematica a fost ridicată la rang de artă. Aici îl întâlnim pe Pitagora și faimoasa sa teoremă, o formulă aparent simplă, a la pătrat plus b la pătrat egal c la pătrat, dar cu implicații atât de profunde încât ecourile ei se resimt și astăzi. Descoperirea că există o relație constantă și predictibilă între laturile unui triunghi dreptunghic a fost o revelație. Nu era doar o curiozitate geometrică, ci o cheie care deschidea uși către înțelegerea structurii spațiului însuși. Pitagoreicii vedeau în numere esența universului, o armonie cosmică ce putea fi descifrată prin rațiune și logică. Impactul teoremei lui Pitagora a depășit cu mult sălile de clasă ale academiilor antice. Gândiți-vă la arhitecți, care au putut de atunci să proiecteze clădiri cu unghiuri drepte perfecte și structuri mai sigure. Gândiți-vă la navigatori, care, folosind principiile trigonometriei derivate din această teoremă, au putut să-și traseze rutele pe mări necunoscute cu o mai mare acuratețe. Și săriți mii de ani în viitor, aceeași teoremă fundamentală este încorporată în algoritmii care alimentează sistemele noastre GPS, permițându-ne să ne găsim drumul oriunde pe glob cu o precizie uimitoare. De la templele Partenonului la sateliții care orbitează Pământul, teorema lui Pitagora este o mărturie a puterii durabile a unei idei matematice elegante. Următorul nostru moment wow ne poartă în India antică, un loc unde matematica a înflorit într-un mod cu totul special.
Aici, într-un act de geniu conceptual care a revoluționat lumea numerelor, matematicienii indieni au introdus cifra 0. Poate părea un concept simplu astăzi, ceva de la sine înțeles, dar inventarea lui Shunya, vidul, nimicul, ca valoare numerică de sine stătătoare și ca substituent într-un sistem pozițional, a fost o piatră de hotar absolută. 0 nu era doar absența cantității, ci un simbol puternic care a permis dezvoltarea unui sistem numeric incredibil de eficient și flexibil. Sistemul zecimal pe care îl folosim cu toții astăzi, cu cele 10 cifre ale sale. Importanța acestei inovații nu poate fi subestimată. Fără 0 și fără sistemul zecimal pozițional, calculele complexe ar fi fost extrem de anevoioase, dacă nu imposibile. Imaginați-vă cum ar fi să faceți înmulțiri sau împărțiri lungi folosind cifre romane. Introducerea cifrei 0 a deschis calea pentru progrese uriașe în matematică, știință și comerț. Și privind spre lumea modernă, este absolut fundamental. Fiecare computer, fiecare smartphone, fiecare linie de cod care rulează aplicațiile noastre se bazează pe sistemul binar, care este el însuși o extensie a ideii de a reprezenta informația prin prezența sau absența unui semnal, un concept direct legat de genialitatea introducerii lui 0. Este un dar tăcut, dar incomensurabil, al Indiei către lume. Perioada Evului Mediu este adesea numită în mod eronat epoca întunecată pentru Europa, dar în lumea islamică, știința și matematica au cunoscut o înflorire extraordinară. Unul dintre titanii acestei epoci a fost Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi, un savant persan ale cărui lucrări au avut un impact monumental. Cartea sa, Kitab al-Jabr wal-Muqabala, ne-a nu doar termenul de algebră, adică aljabr, ci a și sistematizat metodele de rezolvare a ecuațiilor liniare și pătratice. Al-Khwarizmi nu a inventat algebra din nimic, ci a cules, a rafinat și a extins cunoștințele anterioare, transformând-o într-o disciplină de sine stătătoare, un limbaj puternic pentru a descrie relații și a rezolva probleme. Mai mult, Al-Khwarizmi și alți savanți islamici au jucat un rol crucial în popularizarea sistemului numeric indo-arab, inclusiv cifra 0 în Orientul Mijlociu și, ulterior, în Europa. Aceste cifre arabe, cum le numim astăzi, au înlocuit treptat sistemele numerice mai greoaie, precum cifrele romane, facilitând enorm calculele și comerțul. Algebra, ca instrument de gândire abstractă și de rezolvare a problemelor, a devenit fundamentală nu doar în matematică, ci și în astronomie, inginerie și mai târziu în fizică și economie. Gândiți-vă la orice formulă științifică, la orice model economic. Toate își au rădăcinile în limbajul și metodele dezvoltate și popularizate în această epocă de aur a științei islamice. Saltăm acum în Europa a secolului al XVII-lea, o perioadă de efervescență intelectuală și revoluție științifică. Aici, aproape simultan, dar independent, doi giganți ai gândirii, Isaac Newton în Anglia și Gottfried Wilhelm Leibniz în Germania, au pus bazele unei noi ramuri a matematicii, una dintre cele mai puternice unelte create vreodată de mintea umană, calculul diferențial și integral. Această descoperire nu a fost un simplu pas înainte, ci un salt cuantic în capacitatea noastră de a înțelege și descrie schimbarea, mișcarea și acumularea. Calculul ne-a oferit limbajul pentru a vorbi despre rate de variație, despre curbe și arii sub curbe, despre infinit de mic și infinit de mare. Aplicațiile calculului au fost și continuă să fie absolut transformatoare. Newton l-a folosit pentru a-și formula legile mișcării și gravitației universale, descriind cu o precizie uimitoare traiectoriile planetelor și căderea unui măr. Dar puterea sa se extinde mult dincolo de astronomie și fizică. Calculul este esențial în inginerie pentru proiectarea podurilor și a mașinilor, în economie pentru modelarea piețelor financiare, în biologie pentru a înțelege creșterea populațiilor sau răspândirea bolilor și chiar în medicină pentru a optimiza dozele de medicamente. Practic, orice domeniu care se ocupă de sisteme dinamice și de cantități care se schimbă continuu, se bazează pe uneltele oferite de calculul diferențial și integral. A fost cu adevărat o revoluție matematică. Ajungem în secolul 20, o eră a transformărilor accelerate, iar matematica se află din nou în epicentrul schimbării, de data aceasta alimentând nașterea și dezvoltarea explozivă a informaticii.
Figuri precum Alan Turing cu mașina sa teoretică și John von Neumann cu arhitectura calculatoarelor moderne au tradus concepte matematice abstracte precum logica booleană și teoria algoritmilor în mașini capabile să proceseze informații la o scară și viteză nemai văzute. Dezvoltarea computerelor nu ar fi fost posibilă fără un fundament matematic solid, de la proiectarea circuitelor logice, la crearea limbajelor de programare și a algoritmilor care le fac să funcționeze. Și impactul nu se oprește aici. Inteligența artificială, cu promisiunea sa de a replica și depăși capacitățile cognitive umane, se bazează pe modele matematice complexe, pe rețele neuronale și pe algoritmii de învățare automată. Internetul, rețeaua globală care ne conectează pe toți, este structurat și funcționează pe baza unor principii matematice de teoria grafurilor și teoria informației. Jocurile video, care ne captivează cu lumi virtuale din ce în ce mai realiste, folosesc intensiv geometria, algebra liniară și fizica simulată matematic. Chiar și aplicațiile de pe telefonul nostru, de la cele de navigație la cele de social media, rulează pe algoritmi sofisticați, invizibili pentru utilizator, dar esențiali pentru funcționalitatea lor. Matematica este fără îndoială arhitectul tăcut al erei digitale. Și iată-ne în prezent, unde matematica este mai vitală și mai omniprezentă ca niciodată. Ea pulsează în venele vieții noastre digitale și este motorul care propulsează descoperirile în știința modernă. În medicină, algoritmii matematici analizează imagini medicale pentru a detecta boli în stadii incipiente, modelează răspândirea epidemiilor pentru a informa politicile de sănătate publică și ajută la dezvoltarea de noi medicamente prin simulări computerizate complexe. În transport, matematica optimizează rutele de zbor și de livrare, gestionează fluxurile de trafic în orașele aglomerate și stă la baza tehnologiilor pentru mașinile autonome, promițând un viitor mai sigur și mai eficient. Chiar și în domenii aparent mai puțin tehnice, precum ecologia, modelele matematice ne ajută să înțelegem schimbările climatice, să gestionăm resursele naturale în mod sustenabil și să protejăm biodiversitatea. În comerț și finanțe, algoritmii decid tranzacții în fracțiuni de secundă, analizează riscuri și personalizează ofertele pentru consumatori. De la criptografia care ne securizează comunicațiile online, la algoritmii care ne recomandă următorul film sau melodie, matematica este forța invizibilă care ne ajută să navigăm complexitatea lumii moderne, permițând luarea unor decizii rapide, informate și adesea mai sigure. Este o simfonie continuă a logicii și a inovației care ne îmbunătățește viața în nenumărate feluri. Am ajuns la finalul călătoriei noastre prin aceste 7 momente definitorii, dar povestea matematicii este departe de a se fi încheiat. După cum am văzut, ea este mult mai mult decât o colecție de formule și teoreme. Este într-adevăr o limbă universală, un cod fundamental prin care universul își dezvăluie secretele și prin care noi, oamenii, am învățat să-l modelăm. De la piramidele maestuoase ale Egiptului, la rețelele complexe ale internetului, matematica a fost constanta care ne-a permis să înțelegem, să construim și să visăm dincolo de limitele percepute ale posibilului. Este o forță creatoare, tăcută, dar atotputernică. Fiecare dintre aceste momente wow ne reamintește că matematica nu este doar un exercițiu academic abstract, ci o forță motrice esențială pentru progresul uman. Ea ne-a oferit uneltele pentru a construi civilizații, pentru a descoperi legile naturii, pentru a inova tehnologii care ne transformă existența și, în cele din urmă, pentru a trăi vieți mai bune, mai sigure și mai conectate. De la zeroul care a deschis calea calculului modern, la algebra care a structurat gândirea științifică și la calculul diferențial care a descris mișcarea însăși, fiecare pas a fost o revelație, o nouă notă adăugată la această simfonie grandioasă a cunoașterii. Așa că, data viitoare când vă întâlniți cu o ecuație sau un concept matematic, sper să nu-l vedeți doar ca pe o provocare, ci ca pe o fereastră către o lume a eleganței, a puterii și a posibilităților infinite. Matematica este în ADN-ul progresului nostru. Este limbajul cu care scriem viitorul.